Hei, salutare toată lumea și bine v-am regăsit la o nouă parte de Q&A. Până acum e partea a doua. Cred că a trecut un an, stați puțin să fac imaginea mică. Da, prima întrebare de la Andrei. Câte episoade va avea seria Minecraft la puterea a treia? Păi asta chiar nu știu, o serie cred că ține de 59 de episoade. Al doilea. Ce vei face dacă niciun fan nu vrea să facă parte din seria Minecraft la puterea a treia? Invit un prieten. 3. Îți vei cumpăra cont premium pe Minecraft? Da. 4. Vei mai juca Sherwood Dangerous? Dungeon. Păi nu mai am contul, v-am zis de ce, mi s-a restartat și acum iar mi s-a restartat, deci 5 și ultima. Nu vei filma Octodad, jocul cu caracața tata, în paranteză e asta. Păi ar trebui să mi-l instalez, nu știu dacă costă și asta cred că a fost tot. Deci vă spun adevărul, uitați. Nu mai e nicio întrebare. Bun, deci acum vreau să vă spun un anunț mic. Când se vor strânge 10 întrebări, o să fac următorul Q&A. Și asta a fost tot. Vă mulțumesc pentru că sunteți abonați la mine. Da, știu că Alex Rock Gamer m-a trecut la abonați. Da. Și vă mulțumesc la revedere și să nu uitați de like, subscribe și de share. La revedere!